Bună, Răzvan! Salut! Ce faci? Mă uit pe aici pe dealurile astea. Așa, suntem vis-a-vis de casă. Acolo se văd oile Așa, nu? și câinii. Și noi am făcut aici o plimbare romantică. Zi, voia să mă scot un pic, din cotidian și ai zis că facem o plimbare vis-a-vis. E frumos aici, eu n-am mai fost. Tu ai mai fost? Da, n-am fost de mult, dar am mai umblat pe dealurile astea. Când mergeți după ciuperci, nu? Sau și în alte... Mergeam, da, noi. Da. Pentru că când eram copil umblam mai mult aici și aici la pădure. Că peste vârful ăsta jos e blocul unde am crescut. Ia, stai să vedem și noi. Ia, uite ce frumos arată, superb. Și aici în față de unde e stâlpul ăla, în vale, acolo e blocul nostru. Și când eram copil umblam mult prin Stâlpul ăsta, așa. Da, de aici nu prea se vede că Bălan este oraș. Aici zici că e un sat de munte. Păi asta e o stradă. Nu, o stradă a orășelului. Deci sunt case, terenuri de astea mai mari, clădini. Probabil o strada mai veche decât blocurile, nu? N-aș ști să zic asta. Mhm, N-aș mhm. ști, chiar n-aș ști. Că blocuri au fost construite când au venit muncitorii pentru mină. Da, Și în case au stat mai mult familii maghiare, nu? Că probabil au fost înainte să vină să muncitorii. înceapă exploatarea minieră. Mhm. Da. Nu știu sigur, nu, ce să zic, nu pot să-mi dau cu presupusul dacă nu știu să vorbesc prostii. Da, da, da. Bă, da, la voi în liceu nu se predea istoria orașului? Nu. Nu? Nicăieri în țara asta nu cred că se predă istoria localității în care se învață. Păi, nu știu, la mine în oraș așa se facea, deci eu știu totul despre Vitacal, dacă vreți să mă întrebați. Știu exact, am învățat frumos. Nu, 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 nu. S-au zis câteva chestii așa de bază, dar nu detalii sau alte chestii. Mhm. Așa. Și am zis că poate vrei să ne povestești un pic despre ce ai făcut zilele astea. Astăzi e duminică și ai muncit, deși este duminică. Dar zilele, că nu se ține cont la asta în sezonul de fână. Păi ce să facem? Astăzi am cărat fân mai toată ziua. Astăzi am cărat fân mai toată ziua. Ieri n-am terminat astăzi, mai avem. Ieri n-am cărat fân pentru că n-am putut. Unde trebuia să aducem se lucra. Făcea drumul și vecinul care ne-a lăsat terenul să facem fân, avea de lucru acolo și n-am putut. Ok, da, explică un pic, te rog, că mie una, ca om care trăiește în oraș, nu este familiar acest lucru. Adică oamenii care au terenuri te lasă să cosești, așa se numește când tai fânul, da? Da. Faci tu asta și după aia vii și îl aduni și el zice mersi. Adică asta e un ajutor, așa, între vecini, o solidaritate sau... Păi depinde cum te înțelegi cu omul, nu? Mhm. Noi avem aici un vecin care ne înțelegem și are teren mai mult, l-a lăsat pe tata să cosească și de acolo. Dar sunt unii care habar n-am, îți cosesc ei și îți cer ceva sau cosesc și vând fânul după aia sau îl las așa. Îl lasă așa să putrezească sau Păi nu, să-ți nu-l facă cosește, compost? Sau... iarba lasă așa și Ah. trece din an în an. Doar că dacă o lași așa, iese mult mai de calitate și asta că e tot întreținut. Ok. Terenul, dacă mai pui și ceva gunoi sau îngrășământ natural, dacă ai, toamna de obicei se pune. Ok. Dar asta exact te interesează dacă ai animale. Că în rest, de ce mă interesează ca iaba mea să fie mai... Evident, da.
mai cum ai zis tu, mai Mai de fructos. calitate. Da, da. Da. Și apoi, ieri, pentru că n-am putut să cărăm fân, tot la vecinul de lângă și de mai jos de noi și mai sus, probabil care au terenuri mai mari și nu folosesc teren, au zis că partea de sus, păcat să stea așa, și am zis că o să punem gard electric la ei, fir Deci ați electric. început în sfârșit cu gardul electric, nu? De care tot vorbim de o lună, parcă. Da, ieri am făcut partea de mai jos de noi, am bătut stâlpii Mhm. și să vedem, mâine e tot zi de fân, sper să terminăm cu fânul mâine și după aia să vedem cum punem gardul și să lăsăm oile și pe terenul vecinilor unde facem gardul, că e iarbă mare și ca lumea. Da, da, ne-am uitat mai devreme, deci efectiv se vede foarte mare diferență între terenul unde au mâncat oile și terenul unde este iarbă lăsată, deci e o diferență imensă. Da. Zicea vecinul că dacă le putem lăsa și le că așa, zici că avem ceva de tuns gazonul, arată la noi ca mașina de tuns gazonul naturală. Exact, exact, era gluma asta pe net, cât durează să tund cazonul, dar cu oile jumătate de oră și gata, nu mai e. Bine, da, și depinde de teren, că Mhm. Și de câte oi ai. da. Da. No, și Și cu lemne mai era, nu? da, aia a fost nici nu mai știu în ce zi. Joi. Ai pierdut șirul zilelor. Joi, da, am tăiat și lemnele, am băgat aproape, sau mă rog, în proporție de 70% în magazia de lemne din fața casei foișerul de lemne. Mhm, foișor frumos, da. Da. Am băgat, am tăiat o mașină destul de mare de lemn de fag. Care, da, e aproape Mestecă. plin, da. Și asta o să ține toată iarna sau mai trebuie? Da, eu cred că o să ajungă mai mult de o iarnă, dar o să mai aducem ceva lemn de brad. Acum am adus doar release în țătare. Nu știu, vreo căruță, cred că. Mhm, Maxim mhm. 2 și cu aia suntem pregătiți de zăpadă. Doamne! Deci chiar mă gândeam astăzi cum am venit pe drum, că așa de frumos e zona, așa verde, așa superbă vară. Și mă gândeam că peste 4 luni deja iar o să avem infernul alp aici și cu gheață și cu zăpadă și... Na, acum zici că e cel mai pașnic loc de pe lume, dar iarna se transformă în, nu știu, într-un teren ostil. Nu l-aș numi chiar ostil. În schimb, ce-i plăcut aici și weekendul trecut, când am venit din București în Stăbălan și mă uitam la zone, pentru că e zone de munte și se pare că vremea e un pic sau mai în spate, sau că căldura nu e așa de mare. Mhm. Și mi se pare că încă aici e verde, aprins. Da, așa, da, da, exact. totul. De acord. Am văzut și berze și parcă în celelalte colțurile ale țării nu prea mai sunt. Aici încă sunt. Alte câini. Da, am văzut. S-au dus într-un colț acolo. Da, mă uitam și eu mai pe la deal sau câmpie, că deși deși e numai august, bate așa toamnă, adică se vede că începe să se apropie. Da, chiar apropo de asta, că bunica ta tot zicea de schimbare de față. Ce înseamnă? E o sărbătoare ortodoxă, schimbarea la față. Dar sigur e ortodox. Așa scrie în calendar ortodox. Păi apare în calendar ortodox, o sărbătoare este ortodoxă, acum nu știu ce. Care e denumirea oficială. Asta zic, că pare un pic așa din popor schimbarea la față. Așa e, cred că apare și în calendar ortodox. O să verificăm. Poate știe cineva dintre spectatorii noștri să ne ajute. Da, și ce? A zis că după aia se schimbă vremea sau asta e un fel de cezură a verii? Nu știu, nu mai țin minte ce spune. Legat
de asta nu mă interesează, asta cu sărbători. Da, nu, mă rog, și pe mine mai puțin, dar de unde vine, știi? Asta m-ar interesa, adică chiar își schimbă după aia copacii, frunzele, așa cumva fac asocierea, știi, schimbarea la față. O să căutăm și eu cred că e spur religioasă, nu cred că are treabă cu asta. Vezi? Eu cred că e pre-creștin. Da, o să aflăm. Mă tot uit încolo, că se văd câini acolo pe celălalt de în grădină la noi. Da, gândește-te că pe locul ăsta poate e ursul și se uită și analizează pe unde a putea să vină. Mă rog, noaptea, Da, nu. ursul a fost mai jos, sigur a fost pe aici. A fost un prieten de-al lui tata să ne ajute cu lemnele și a zis că le-a văzut aici, ambrazii ăștia, adică. Nu, bravo. L-a văzut pe timp de zi? Da, au zis că e la Brețe. Ia. Păi și Otilo l-a văzut acolo și... I-am glumit mai mult așa. Mă gândeam că Nu, vine nu noaptea și... glumesc. Nu, dar noaptea oricum nu vede. Maxim simte și bănuiește unde sunt câinii, da, atât. Uite cum stau acolo, toți împrășteați, nici nu știu, se vede în cameră până acolo. Nu prea. Ia să dau un zoom. Așa, acum se văd. Sunt nehotărâți, câinii. Nu, stau jos, acolo. Fiecare la locul lui. Da, frumos. Așa. Și... weekendul viitor este Mare Sebară în Bălan. Așa. Weekendul viitor este Mare Sebară. Poate vrei să inviți oamenii să vină la Bălan. Ce se întâmplă? Zilele orașului. Zilele orașului, vezi? Ai zis că nu știi foarte mult despre istoria. Dar zilele orașului din ce an sunt? Stai că-l sunăm pe primar. Vă văd că nimic nu știi. Deci pe 14-15 august. Da. Așa, și cine o să vină? Ce mare vedetă o să avem aici? Ce rebel? Pe bune? Și uite acum am zici. Voi pe pagina de Facebook. Da, Bălan are o pagină de Facebook. Ca Dacă orice nu știați. primărie. Nu știu. Ceva Y Sebi. Ceva, cred că trepăr de ăsta pentru tine. Telechi Zoltan. Wow. Telechi. Va fi că și expoziție, că ne uite. Ce rebel vorbește, ce face. El are mult mai mult talent la face promovare, nu ca și mine. Văd. Trebuie să-l rog pe el. Gențiana. Mai vine, nu știu cine e Gențiana. Da, ok. Deci, super program. Ia uite. Ionica Moroșanu, ăsta e cu muzică populară, vine. Ia, pe ăsta îl aștepți, nu? Da, să facem și noi o horă. Bine, iubitele. Încă ți-ai fost hrăniți, sunt, da, gata de culcare? Da, văd că tot umblu pe acolo, pe la gard, nu știu ce fac. O, bine, hai să mergem și noi. Că foarte frumoasă ieșire romantică, dar cât se mai... Am crezut că sapă iarăși. Am crezut că vrei să fluiere, era interesant. Vreau să fluiere, dar am văzut că s-au dus după aia de acolo. Ok. Bine, mulțumim!